Salutare, salutare! Eu sunt Claudiu, bine ați revenit pe canalul nostru și astăzi am să vă dau un sfat, o recomandare. Bine, în primul rând, nu luați în seamă folia aia de pe lunetă, care seamănă cu o galaxie. Trebuie să fiți atenți la mine, nu la folie, da? Ce voiam să vă spun este legat de frâna de mână, frâna de parcare. În condiții de iarnă, în condiții de temperaturi foarte scăzute, sub 0 grade, indicat ar fi să evitați pe cât de mult puteți folosirea frânei de parcare, acționarea acesteia. Mai ales la mașinile cu frână de mână manuală, pe vechi, ca să zic așa, pentru că există situații în care roțile pot rămâne blocate. Chiar acum am avut parte de o situație ca aceasta. Am fost să ajut un prieten să schimbe bateria. Iar după ce am schimbat bateria mașinii, am zis totuși să luăm și mașina, să ne plimbăm un pic cu ea, pentru că era stată de vreo lună de zile, fix acum în perioada asta de iarnă, cu temperaturi negative foarte scăzute. Și în tot acest timp mașina a avut frâna de mână ridicată, a avut frâna de mână trasă. Surpriza noastră a fost că în momentul în care am vrut să plecăm cu mașina de pe loc, mașina nu se mișca, roțile de pe spate fiind blocate, amândouă, stânga-dreapta. Și asta poate duce la inconveniențe, probleme, ai nevoie de mașină, vrei să pleci cu ea și constați că ai roțile blocate. Din păcate, o situație de genul ăsta așa, chiar dacă poate părea simplă, poate deveni complicată, mai ales dacă mașina este un pic mai veche și deja există niște uzuri pe acolo, rugină, etc. În cazul lui, să zicem că e un caz mai fericit, nu e cazul de o mașină foarte veche, nu e cazul de rugină sau probleme preexistente. La el a fost nevoie doar un pic să dăm roțile jos și să deblocăm saboții, mașina fiind pe tambur, având roțile spate pe tambur. Și am avut noroc că s-au deblocat destul de repede. Dar, cum spuneam, situațiile astea pot deveni mult mai neplăcute de atât, pot necesita intervenții la un atelier de mecanică, înlocuiri de piese și problema asta poate deveni destul de costisitoare. Așa că sfatul meu pentru voi este să încercați pe cât de mult puteți să evitați acționarea frânei de parcare pe timp de iarnă, când temperaturile sunt negative. Mai ales dacă știți că mașina nu o să fie mișcată de acolo câteva zile, o săptămână, mai bine evitați chestia asta. Lăsați mașina în treapta întâi de viteză, este mai mult decât suficient să faceți chestia asta. Tocmai pentru a evita situațiile neplăcute și a nu vă pune într-o postură în care trebuie să cheltuiți niște bani, poate pe platformă, pe mecanic, pe piese și așa mai departe. Așa că pe viitor poate vă rămâne în minte sfatul meu și o să încercați să țineți cont de el. Ne vom mai vedea în viitor și cu alte videoclipuri în care discutăm și despre alte probleme, poate chiar mai mari decât asta. Dar asta, tocmai am dat de situația asta și am zis să vă împărtășesc și voi experiența pe care am avut-o și ce sfat aș avea eu în situații ca acestea. Vă salut și ne auzim pe viitor cu alte sfaturi și recomandări.